Ce este arta? Nu știu. Dacă aș ști, cred că m-aș și lăsa de pictat. N-am un răspuns așa pentru planeta și omenirea întreagă, dar cred că pentru mine arta e un dialog cu cel care privește, un dialog cu lumea, cu consumatorii de artă. Te exprimi și vrei să fie văzut ceea ce faci, cam așa. Și te exprimi din diverse motive, fiecare și le știe pe ale lui. Al meu e ăla al bucuriei și al bucuriei de a trăi și al faptului că am și eu așa o urmuliță de talent și că e păcat să risipesc talentul nepracticând arta. Pentru mine arta e totul. De ce ești artist? Așa s-a dat darul. Trăiesc cu senzația asta că ține de ursitoare sau de astre, eu știu. Aoleu. Păi n-aș putea fi nimic altceva, cred. Mai scriu cu plăcere, dar tot artist vizual. Îmi place să vorbesc la feminin, să feminizez meseriile și nu numai. Îmi place, am o bucurie imensă în momentul în care practic gestul artistic al meu personal sau când privesc ce fac alții și organizez expoziții cu și alți artiști și cu mine și cu ei și iubesc chestia asta, e visceral aproape. Am devenit artist în momentul în care am înțeles că pot transmite ceva, că pot spune ceva diferit de, să zic, un om de știință, diferit de un popă. Sunt artist pentru că vreau să spun ceva. Cine te-a influențat? Îmi plac spaniolii cel mai mult. Picasso, Velázquez, Goya. Wow, multă lume, foarte multă lume. Am văzut multe expoziții la viața mea, am trăit o perioadă de timp la Paris și acolo sunt foarte multe expoziții și muzee fabuloase și ne tragem, cred că toți, nu cred că doar eu sunt cea influențată, toți ne tragem se cheamă, din imaginarul colectiv, din lucrările altora, dintr-un detaliu de undeva, dintr-o stare de spirit, dintr-o compoziție, din... Primul meu mentor a fost pictorul Ion Cristodulo. El mi-a deschis ochii despre artă, mi-a vorbit despre renaștere, de exemplu, mi-a vorbit despre pictură, despre materialele picturii, iar apoi, încet, m-am apropiat de artă și de semnificația ei în muzee. Am încercat să văd cât mai mult, să înțeleg cât mai mult. E greu de spus. Noi suntem rezultatul unui proces evolutiv ca și artiști. Nu ne putem rupe de trecutul nostru. Pe cine copiezi? Pe nimeni, sper. Pe cine copiez? Wow! Icoane pe sticlă românești le copiez. Și nici acolo, așa, numai pe detalii, nu mă bag la Iisus Hristos și la Maica Domnului, mă bag la îngeri, la așa, personaje mai modestuțe un pic. Pe cine copiez? Așa, la nivelul absolut sau... Copiez muzica barocă, ador muzica barocă, copiez muzica hip-hop, în mintea mea, așa, lucrurile mi se trag de acolo și eu funcționez foarte mult și pe dicteu automat. Îmi vin fragmente, gânduri, bucăți de text, în funcție de o întâmplare care a existat și o pun pe hârtie. Ai fi văzut-o poate undeva, ai fi văzut un fragment undeva, nu pot să pun degetul pe lucrul acela, dar cu siguranță că am ciupit și eu de aici colo, așa cum... Nu-mi iese nicio copie ca lumea. Cum reușești să supraviețuiești? Greu. Ce să spun, am vândut într-o vreme, vindeam, pictam, nu mai simt nevoia atât de acută să pictez, dar cumva am reînceput așa,
micuți deocamdată. Și când vindeam, mi-am cumpărat o garsonieră și trăiesc din chirie și mai ciugulesc așa aici colo câte o vânzare. Hai să zicem că mă descurc așa, fără să trebuiască să-mi iau un job 8 ore pe zi neplăcut. Dar dacă aș fi nevoit, aș lua fără nicio problemă. La Paris, cât am stat, am făcut și babysitting, chiar și menaj, am fost și ostesă și ce am mai făcut? Vânzător de pantofi și buyer pentru un magazin de pantofi. Am făcut o grămadă de lucruri, deci nu am nicio problemă cu munca. Doar că mă bucur că nu sunt obligată să dau pe brânci cu un job. Nu de alta, dar nu aș mai avea timp să fac artă, să mă gândesc la artă. Păi, asta este o întrebare la care am mai răspuns. Mi-am făcut o strategie și care ar fi în 3 cuvinte așa. Nu am great expectations. Ce datorii ai? Nu mă refer la bani. Față de familie. Datorii morale, am datorii morale. Am la Elina datorie o lucrare pe care vreau să-i ofer pentru că a fost super top fata asta să organizeze spațiul ăsta pe banii ei, pe energia ei, să ne invite aici, pe banii ei, pe energia ei și nu știu cum să o răsplătesc altfel. Că am eu ceva bănuți, dar nu am atât cât să pot să salarizez sau să plătesc pe cineva, dar o lucrare bună, pe care o consider bună și importantă, aș vrea să-i ofer și așa, bifez o datorie în minus. Sunt dator față de cei care au avut răbdare cu mine și m-au îndrumat. Sunt mulți, doar câțiva îi voi spune. Alexandrina Gheție, Marcela Rădulescu, Olga Bușneag, profesorul meu Ion Sălișteanu și încă aș mai putea continua. Încerci să faci și altceva, pe lângă lucrul în atelier? Viața de zi cu zi, nimic mai mult. Da, să mă distrez. Să mă distrez cu mare drag și să-mi cresc copilul. Aș trebui să le fi pus în cealaltă ordine, dar nu prea îmi place să vorbesc despre partea copilului așa cu lejeritate. E cel mai important fapt din viața mea, mai important și decât să fiu artistă. Dar nu vorbim despre asta, că e prea așa, e prea puternică toată povestea și nu simt nevoia să o exprim așa lejer, chiar în fața unei camere de filmat. Păi sunt nevoit. Nu am putut niciodată să obțin o bursă ca lumea sau o subvenție serioasă. A trebuit să mă întrețin din alte joburi sau alte activități. De ce nu stai în expoziție? Cine ai vrea să o facă? Nu-mi place să-mi văd lucrările. Păi am stat în expoziție, cum nu stau? N-am stat poate atât de mult cât a stat Olimpiu Bandalac, dar am stat și mai stau și zilele astea și am stat. Stau în expoziție cât pot de mult. Este cea mai folositoare experiență pentru un artist. Să-ți vezi lucrările tale, să le vezi comparativ cu cele ale colegilor tăi, să meditezi asupra lor, să te gândești ce faci mai departe. Ce ai învățat din expoziția asta? Că și expozițiile de grup au sens. Mi-a plăcut mult, mi-a plăcut foarte mult cum s-a raportat lumea, vizitatorii care au venit, toată lumea a fost super entuziastă și tuturor le-a plăcut spațiul, e mișto de tot, e special, e generos, cumva e atipic, nu e white cube ăla perfect enervant, plictisitor, sunt tot felul de țevi care ar putea fi deranjante, dar nu sunt. Și așa, nu știu, cumva mie mi se pare că arta și artiștii trăiesc în lume, nu sunt ființe care trăiesc în muzeu sau în galerie. Nu că ar fi rău, bineînțeles, că e mișto să fii validat acolo, să ai la CV, vai de mine, la muzeu sau la galerie.
Dar artiștii trăiesc în lume, în spații, în tot felul de spații, în cofetărie. Am dat drumul unei expoziții în cofetărie, în coafor, am dat drumul unei serii întregi de expoziții într-un coafor, contemporan Airspace. O să avem expoziție în lift, am găsit, chiar am intrat pe urmele acelui lift să vedem, aș vrea să obțin și bani de acolo pentru artiști, e un ascensor înalt, într-un building înalt, un birou de corporații, deci cred că ar putea să dea și măcar 100 de euro participare fiecărui artist. Să vedem, nu promit, încerc. Deci și spațiul ăsta, deși este într-o instituție de tip muzeal, e mișto că e independent cumva și prin aspectul fizic, dar și prin programul care se desfășoară. E un program curatorial gândit de Ilina, în care am încredere mare și îmi place foarte mult cum a început. Am învățat în primul rând că trebuie să fiu modest, că trebuie să mă confrunt în permanență cu mine însumi și cu ceilalți, în așa fel încât să pot merge mai departe. Ce valoare au lucrările tale? Nu sunt finanțist, nu știu. Cât mai mare dacă vreți să cumpărați. Scoateți banii și haideți. Să știți că artiștii trăiesc și ei la fel, într-o casă pe care trebuie să o plătească, să o întrețină, plătesc lumină, plătesc gaze, plătesc mâncare, haine, chiar și mica distracție, își cresc copii cu aceiași bani cu care o faceți și voi, cei care aveți pretenția să primiți cadouri de la artiști sau arta ce fac și eu. Nu, frate, art is work, lozinca care a străbătut anul trecut și care continuă să funcționeze așa. Art is work, arta e muncă, toate costă la fel pentru toată lumea și artiștii au trecut prin școli care au durat mult timp, e o întreagă experiență vizuală a lor acolo, expoziții nenumărate văzute, care necesită timp, bani de intrare la muzee, adică dacă e să cuantifici lucrurile astea, să le adaugi, să vedeți că sumele sunt mari. Nu pot să apreciez valoarea lucrărilor mele. Știu că trebuie să treacă un interval de timp, să se așeze lucrurile și poate cine știe, unii le vor aprecia. Le vinzi pe acestea? Dacă se oferă vreun cumpărător, da. Nu pe toate. Le vând dacă sunt cumpărători cu mare drag. Sincer să fiu, nu. Dar pentru mine prezența într-un muzeu, de exemplu, este foarte importantă. M-aș bucura mai mult ca lucrările mele să fie într-un muzeu decât într-o colecție privată. Cine te crezi? Trăiesc cu senzația că sunt pictor. Mamă, e cea mai tare persoană din lume pentru mine și pentru băiețelul meu. Și cel mai iubitor oameni cu semenii mei. Sunt mai modeste decât toți. Nu mai modeste, greșit, nu vreau să mă laud. Mai umilă, mai puțin prețioasă decât toți. Dar în același timp sunt și cea mai prețioasă ființă din lume. Aproape nimeni. Când te apuci de ceva serios? Deseori. Băi, nu știu dacă n-am chef să mă apuc niciodată de ceva serios. În afară de a crește copilul serios, restul... Cred că cel mai serios lucru pe care poți să-l faci pe lumea asta e să-i respecti pe ceilalți. La fel m-a întrebat și tatăl meu și, deși am promis că voi face asta la un moment dat, n-am reușit încă. Ce rămâne în urma ta? Pictură, sper. Un băiețel? Un băiețel perfect, excepțional, ieșit din comun de mișto, care iubește sportul și n-are mare entuziasm, n-a citit. Da, citește. Dar tot perfect e. Sincer, nu știu. Mai ai ceva de adăugat? Păi aș vrea să mulțumesc celor care m-au ajutat și m-au încurajat și să mulțumesc
curatorul expoziției noastre, Ilina Schileru. Trebuie Schilina. Cum a luat naștere expoziția asta de început la MNCR plus C? Într-o zi m-am hotărât să fac o expoziție de grup și să-i sun pe Giuliano, cu care nu făceam decât să mă salut pe stradă, în zona parcului, că locuim amândoi în centru. Cum se numește parcul ăla? Trebuie să-mi amintesc. Zona Cismigiu, în zona parcului Cismigiu, e alt parc de care vorbesc, dar mă rog. Și pe Olimpiu, că îl știu de foarte multă vreme, de ani de zile, și pe Raluca, pe care o cunoscusem relativ recent, știam de ea, relativ recent, când Mircea Modreanu m-a întrebat într-o seară: hai să mergem, nu vrei să mergem să mâncăm ceva la Raluca? O știu pe Raluca, a expus la Mihai Zgondoiu, la Atelier 0302. Și am mers la ea și mi-a plăcut foarte mult de ea. Nu mai știu ce am mâncat atunci, niște somon bun făcut. Și am povestit. Și mi-a arătat ce face. Ea, toată casa ei atelier. Mi-a scos din dulap ceva, din bibliotecă, mai avea o cameră ascunsă nu știu unde. A mai deschis o ușă. Avea un dita mai dressing-ul cu instalații. A scos o instalație dintr-o cutie, a montat-o, a demontat-o. Așa s-a născut expoziția. Și pe 6 aprilie, după ce am făcut COVID-ul, că inițial trebuia să deschidem pe 23 martie, după ce am făcut COVID-ul și am obținut ok-ul că sunt și bine, că am trecut cu bine, n-am murit, nu am ajuns la spital, am făcut vernisajul. Și de ce am invitat pe ei trei totuși, că nu doar asta este în spate. Toți trei au ceva în comun, și anume că au fost cumva, într-un fel, marginalizați, izolați de restul lumii artistice. Ba că n-au fost reprezentați de o galerie, sau cel puțin abia recent au intrat în circuitul de galerie, ba că au avut joburi pe lângă și au fost nevoiți să se descurce un pic mai altfel decât majoritatea artiștilor. Există această credință că artistul trebuie doar să lucreze în atelier, că altfel el nu e artist pe de-a întregul. Și am și eu problema asta adică și eu mă confrunt personal cu ea. Și nu cred că este neapărat adevărat. Așa că cei trei au asta în comun și am simțit și foarte aproape de mine ca fel de a aborda arta și ca tipar. Uneori, Giuliano, să zicem, este un tip introvert, Raluca este fix la capătul celălalt al axei. E super extrovertă. Olimpiu e la mijloc și el împacă lumile. Olimpiu a funcționat ca un mediator la panotare. Dar cu toate astea, toți trei sunt oameni cu care m-am putut înțelege foarte bine și mă bucur că am făcut deschiderea cu acești trei artiști și sper, acum la modul foarte serios, vorbind, să rămânem prieteni.